Salutare! Salutare, bă! La mulți ani încă o dată pe acest minunat 2024. Da, azi mă vedeți cu parfumuri și cu mehla la vedere și cu chestia asta pe bostan și cu niște mănuși. Nu sunt mănușile alea pe care le folosesc eu de obicei. Da, sunt mănușile de explorare urbană, da, mănuși din alea un pic cauciucate. De ce apar cu mănușile astea și cu chestia asta pe cap? Păi, măi omuleți, foarte dragi mie, da, cei care urmăriți minunatul ăsta canal, așa, m-am tot gândit eu așa că ar cam fi cazul să aduc în discuție niște parfumuri care, mă rog, se potrivesc cu cea de-a doua preocupare a mea și anume explorarea urbană. Pentru că, da, deși noi ăștia din latura asta suntem aia care intrăm prin tot felul de barăci, case părăsite, conace, penitenciare abandonate, beciuri, catacombe, tuneluri de metrou și toate cele. Da, pun aici așa la grămadă pentru că fiecare pasionat de explorare urbană intră prin anumite locuri. Da, în galerii de metrou momentan n-am fost, dar anul ăsta sper să bifez ceva. Da, n-ar trebui să spun chestia asta, dar în fine, prea puțin mă interesează să zic așa dacă vociferează cineva. Da, mai. Și noi, ăștia care umblăm prin astfel de locuri, avem și noi pasiunea pentru parfumuri. Și nouă ne place să mirosim frumos, să puțin mișto, să zic așa. Chiar dacă, mă rog, cine ne știe preocupă la, bă, ăia care umblă în ținută de scandal și se bagă până toate hrubele de care fuge toată lumea, vor ăia, mă, să miroasă frumos, le placă lor parfumurile, nu, exclus, mă, așa ceva, nu, nu o să poată, nu, e imposibil, mă, să fii preocupat de niște chestii așa mai atipice și, pe de altă parte, să-ți placă partea asta de fashion, de beauty, parfumerie, da. Din punctul de vedere al multora, ceva nu se leagă. Da, ca să porți parfum, neapărat trebuie să fii la patru ace sau într-o ținută de asta mai lejeră. Nu, mă, și pasionații de urbex, da, cum se traduce pe scurt explorarea urbană, adică știți voi, pătrunderea aia mai mult sau mai puțin legală prin anumite locuri. Bă, și pasionații de urbex au parfumurile lor preferate și parfumurile care se potrivesc cu ei. Și astăzi, da, după cum vedeți aici în spatele meu, că o să mă dau eu o țâră mai așa, am adus câteva parfumuri fix din sfera asta. Da, deci ceea ce consider eu că îi se potrivește, din punctul meu de vedere, unui explorator urban. Pentru că, da, parfumurile acestea, am mai trecut prin ele, n-am să intru foarte, foarte mult în detalii de data asta, pentru că le știți, au mai fost prezentate, unele dintre ele chiar și în episoade la comun, da. Deci nu e cazul să facem prea multă polilogie, filosofie, teoria chibritului pe tema asta. O să vă expun doar așa, mici caracteristici, mici aspecte și, da măi, faptul că, din punctul meu de vedere, parfumul ăsta chiar merg atunci când ne aflăm în astfel de locuri așa mai atipice, mai puțin digerabile de către ăștia așa foarte puriști ei și foarte cu mai bine ne plimbăm decât să ne batem capul cu nu știu ce baracă și nu știu ce vagon, nu știu ce chestie de asta părăsită. Nu, nu, nu. Aia e suficient. Am încercat să vedem. Hai să facem alte chestii. Da, bă, dacă vorbesc cumva două la un leu, țineți minte, nu editez, nu tai nimic, astea, mi se mai taie firul, mai fac trimiteri, chestii, da, deci vă rog eu mult să nu dați cu pietre în subsemnata, pentru că, unul la mână, când vine vorba de parfumuri,
Destul de rar, spre deloc, apar cu icoana la vedere. Așa. Băi, n-a spus icoana la vedere că încă suntem așa în spirit mai de sărbătoare, dar să fiu și un pic religioasă. Așa, da, foarte. Da. În fine, da, chestiile mele. Unde rămăsesem? Da, la chestia cu parfumurile. Ăștia, mă, noi, ăștia cu intratul prin tot felul de locuri, dar fac și aici o precizare. Nu suntem oameni de rea intenție, da? Deci nu intrăm ca să facem rău, să stricăm, nu ne răhățim în mijlocul camerelor, nu dăm foc, nu spargem, pur și simplu doar fotografiem și doar ne bucurăm de priveliște. Și cel puțin eu aici de față, eu cumva asociez și cu parfumurile acele locuri, pentru că da, sunt anumite palete, profiluri olfactive, pentru că aici am vrut să ajung, care se potrivesc, măi, cu casele părăsite, nu știu, cu casele cu un lemn foarte uscat sau cu zonele foarte umede sau, nu știu, zone întunecoase, mucegăite, prăfuite, arse. Da, sunt multe caracteristici ale unui loc abandonat. Acum depinde, e casă, e fabrică părăsită, e utilaj aflat într-o hală dezafectată, e coș de fum, e coș de răcire. Deci nu sunt la fel chestiile astea și fiecărui punct de genul ăsta îi se potrivește un anumit profil olfactiv. Eu am adus aici, v-am zis, câteva. O să vreau să vi le expun și vouă așa, rapid. Facem o trecere, nu-mi place mă să zic trecere în revistă, dar nu găsesc cuvântul potrivit și nu-l întreb nici pe gagii cum eu acum ce variantă să găsesc mai așa, ca să nu mai folosesc asta, trecere în revistă. El cel puțin detestă cu desăvârșire exprimarea asta, dar mă rog, asta îmi vine în minte acum, în felul ăsta mă exprim. Și da, repet, nouă, ăstora care umblăm prin diverse locuri spre nemulțumirea unora și altora, da, ne plac și parfumurile. Ne plac și parfumurile, deși poate părea atipic. Nu înseamnă că dacă ai niște preocupări mai bizare, mai ciudate, n-ai voie să puți mișto, n-ai voie să miroși frumos. Evident, după ce te speli, da, deci nu vă gândiți că noi ne dăm cu parfum peste prăfăraie, peste chestii de genul. Nu. Nu face nimeni om normal. Chestia asta, în primul rând. Și cu fiecare loc de genul ăsta, da, deci mai cam pe unde mai obișnuiesc și eu să umblu sau, nu știu, alți cunoscuți ai mei care se ocupă cu așa ceva, eu asociez, da, deci din ce vedeți din sticluțele astea o să mă dau așa un pic mai încoace, da, pentru că sunt și parfumuri, da, cu profil olfactiv care ne duc cu gândul, nu știu, la un parc de distracții care e abandonat, dar cumva tonetele alea cu floricele, cu biscuiței, cu nu știu ce, încă, da, se mai simte acolo un miros, o chestie sau, nu știu, într-o fabrică dezafectată unde sunt utilaje care au funcționat cu ulei, motoare din acelea foarte mari, unde a rămas așa o mâzgă, o ceva, da, există parfumuri care practic se duc în direcția aceea, dar, da, nu mai mă întind cu intro-ul ăsta al meu, pentru că iară am prost obicei, acum fiind acasă, pe lejeranu, așa, pe relaxare și pe suficient timp, deși, da, mai devreme am filmat și la Whisky, da, un alt episod pe care trebuie să-l lipim, să-l postăm, da, cum a tot întrebat al meu, dacă durează cât filmez, că știi că avem și la, bă, știu ce avem de făcut. Dar lasă-mă în momentul ăsta că azi mai închip să mai povestesc un pic. Sincer, de dimineață când m-am trezit, am văzut că era un pic mai înnorat așa. Bă, zic, stai să vezi că astăzi mă duc așa să sărbătoresc și eu a doua zi din an undeva pe un coș de răcire. Un vechi tovarăș. Da, așa numesc eu chestiile astea. Tovarăș. Dragi tovarăș și prieteni. Da. Și bă, mă duc acolo, stau și eu așa la vreo 30 de metri înălțime, să admir peisajul, dar după aia, bă, când am văzut că dă
soarele, am zis numai, gata, gata, astăzi stau în casă și prefer să filmez decât să ies afară și, deși port ochelari de soare, ochii tot stau o țără mijiți și nu suport chestia asta, că știți voi, ochii mijiți dau naștere ridurilor, da? Și am o problemă cu chestia asta, nu vreau să mi-apară prea curând, da? Nu că n-ar fi așa niște mici începuturi, dar totuși să nu le accentuăm, dar mai bine le ținem sub control. Și am zis, bă, hai, dacă tot am vrut asta să mă duc așa la explorare, dar am renunțat din cauza vremii, pentru că mi-e place răcoarea când e vorba de chestii de astea, așa, băi, zic să dau drumul episodului cu parfumuri potrivite pentru un explorator urban. Dacă tot mă gândisem, da, mă trezisem eu cu ideea asta, că mă duc să mai explorez, să văd, să nu știu, așa, de una singură, de nebună, cu traista în spate, cu aparatul atârnat la gât, cu trepied după umăr, cu selfie stick, cu ce mai găsesc eu băgate pe-n traistă, da, eu sunt ca aurolacul cu cortul în spate, da, sau, hai să zic, mă, camelcul cu casa în spinare, da, ca să nu vorbim urât, să nu jirinim oamenii care umblă cu sacul în spinare. Dar nu, m-am răzgândit, am zis că e timp altă dată să mai ies și da, haideți să îi dăm drumul minunatului episod de astăzi în care apar cu mecleul la vedere și cu fes, nu cu bască, rețineți, cu fes, așa, basca o lăsăm pentru altă dată și mai, ce-am ales eu aici, deci pentru... pasionații de explorări urbane. Păi avem așa, dacă tot am zis mai devreme că ne putem duce cu gândul la un parc de distracții din ăsta părăsit, undeva pe timp de vară, așa, momentul respectiv, da, iubesc eu vara, dar după cum vedeți, uneori mai asociez așa anumite chestii și cu vara, da, îl avem pe Wayward Charlie, dacă se vede. Nu știu cât focalizează camera, dar îl știți pentru că l-am mai arătat eu în niște filmări din astea scurte. Da, e parfumul acela care are și așa mici accente cumva industriale, dar ce îmi place foarte mult la el și am remarcat și eu un timp chestia asta, deși prima dată nu mi se părea că e ceva foarte pregnant, nota de popcorn dulce, cumva caramelizat așa, dar gândiți-vă puțin la un popcorn care a rămas într-o tonetă a unui parc de distracții care în momentul de față e abandonat, da, și totul e vara, a bătut soarele prin geamurile sparte de la toneta aia, toneta s-a încălzit, iar tot popcornul ăsta cu caramel e așa, un pic ca o... ca o mâzgă ușor scârboasă, dulce, așa, dar cumva și cu un iz ușor industrial, da, cam pe acolo s-ar duce, pe timp de vară, parfumul ăsta. Nu vă dau detalii mai multe despre el, pentru că dacă vă uitați pe contul meu de Instagram, am la un moment dat acolo un clip scurt, un reel din acela în care i-am trecut și profilul olfactiv, da, deci uitați-vă acolo, ca să vedeți notele, pentru că da, totuși am adus niște sticluțe și ca să nu mă întind, să nu dureze o veșnicie, pentru că da, deja avem 14 minute de pălăvrăgeală și abia acum am început cu parfumurile. Da, pentru note vă puteți uita și acolo. Da, mai departe, nu pot să-l las la urmă pe dumneavoastră, deși știți cum e, se spune că vinul bun, da, se... păstrează la final sau chestiile de calitate se păstrează pentru final, mai nu mă pot abține. Și da, deși dumnealui încă nu i-am găsit un loc pe măsură, da, să-l pot filma așa cum merită, mai l-am adus în atenția voastră și pe Bet de la Zoologist, da, e un parfum formidabil, deci îl iubesc maxim. E cel mai frumos parfum, aș putea spune, deci de parfumul ăsta m-am îndrăgostit, m-am îmbolnăvit la modul bun după ce l-am mirosit, da, pentru că până atunci știam eu că mirosul locurilor abandonate, mă rog, perezi, mucegăiți, beciuri, chestii de-astea umede, mansarde cu lilieci,
Da, pot fi doar, mă rog, ilustrate vizual. Sau, mă rog, te poți întâlni cu chestia asta, dar poți să dai de lilieci, poți să găsești mucegai pe pereți, chestii din astea, da. Dar, zic, mă, oare există pe lumea asta vreun parfum care să înglobeze ideea asta într-o sticlă? Într-un miros, într-un profil olfactiv, da, care să mă facă să mă duc direct cu gândul la locuri abandonate. Ce se întâmpla în ajunul Crăciunului din 2022, da, pe data de 24, da, ca să vă spun așa un pic povestea lui Bet și cum a ajuns dumnealui la mine. Da, voi face un episod separat, așa, demn de frumusețea lui, dar mai așteptăm puțin. Bă, cum a ajuns dânsul la mine? Eram la Muzeul Parfumului, da, acolo la parfumeria de pe Dorobanți, din Cinta Mario Plața, la Beautica. Sau Beautic, da, mă scuzați dacă am făcut vreo greșeală de nume, da, dacă auziți un mieunat, e Suzy, pisica de la București, care e foarte răsfățată, nu știu, are chef de răzgâiel și întotdeauna așa se exprimă, miaună, că vrea atenție. Deci stați liniștiți că nu e bolnavă, nu o bate nimeni, numai e foarte, foarte răsfățată. Și da, eram acolo cu o prietenă, tot miroseam noi parfumurile, testam așa, nu știu ce, discutam despre ce locuri mai vrem să mai vedem anul următor și domnul de acolo a auzit discuția noastră și a zis că, măi, vreți să vă arăt ceva deosebit, ceva aparte, că am auzit că vă plac locurile astea, case vechi, chestii, zic că da. E, ne-am dus deci, din zona unde era muzeul, deci partea cu exponatele, dincoace, la standurile cu parfumuri, deci astea, parfumurile care sunt la vânzare, mă, ca să mă exprim mai scurt. Și, da, ne-a pulverizat fix din dumnealui, da, așa cât un blotter. Da, în momentul ăla, că nu mai stau acum să dau detalii despre ziua respectivă, dar în momentul în care am mirosit blotterul, pur și simplu m-am îmbolnăvit la modul pozitiv, m-am îndrăgostit de mirosul ăsta, am cerut niște detalii despre el și am zis clar, eu nu încep anul 2023 fără o sticlă full size. Din asta de la Zoologist, atunci am aflat și eu pentru prima dată de brandul ăsta, da, un concept foarte interesant. Ei, deci toată linia de parfumuri, o au inspirată din animăluțe, habitatele lor, chestii de genul ăsta, da. E ceva, într-adevăr, deosebit, unic, da, n-am mai văzut pe nicăieri astfel de concept în parfumerie, da, e chiar o nișă, așa, în adevăratul sens al cuvântului. Și da, mai, a venit 2023, ianuarie, mai exact. Ce credeți că a făcut J? S-a dus și l-a luat pe dumnealui. Deci, uitați ce frumusețe. Nu mai zic că m-am topit cu totul când am văzut chestia asta, da. Deci, un liliac vampir cu hăinuță, ca un personaj al lui Jules Verne, da. Deci, te face să te gândești la explorări și la chestii de genul ăsta, da, în momentul în care îl vezi sau, nu știu, la un savant de ăsta care stă prin laborator și cercetează. Mai, mirosul, da, este floare de mucegai. Deci mie, așa mi se dezvoltă pe piele. E un miros foarte aparte, da, dacă vă plac casele vechi, cu lemn umed, cu, nu știu, beci umed, da, o chestie unde există și umezeală, loc întunecos, da, mansarde din astea unde pot exista lilieci sau de ce nu pot exista și buvnițe. Cred că Zoologist ar fi o variantă, da. Mai să vă zic eu acum profilul lui olfactiv, să vă spun notele, să nu vi le spun așa, mă. Bine, vă citesc așa ce listează producătorul, dar știți voi, producătorul listează ceva, dar năsucul poate să simtă altceva. Avem fig, nu știu ce asta, passion fruit,
Pink, guava, acorduri pământii, soil, accords, hay, incense, minerals, night blooming, jasmine, animalic notes, leather, mossy stones, thick wood, vetiver, lemn de tec, vetiver, mușchi de piatră, piele, note animalice, da, deci gândiți-vă. Un habitat din ăsta întunecat, unde practic stau liliecii. Poate să fie un turn vechi, poate să fie o casă din asta veche, în stil victorian, să zicem, sau nu știu, ceva cu multe camere, gen pălățel, așa, casteluț. Știți la ce mă refer, nu știu, moșie abandonată, da, conac de moșie. Da, chiar în anul ăla fusesem și la Măinasca, la conac, și am zis că, mă, parcă aș filma acolo episodul pentru el, dar nu, mai mă gândesc, parcă totuși nu e chiar pentru parfumul ăsta, da, adică să fac filmare separată pentru el. Dar, măi, ca profil olfactiv, v-am zis, se duce cumva în zona asta, deci unde avem de-a face cu umezeală, întuneric, pereți cu chestii crescute, da, mușchi, apă căzută și stătută pe pereți, da, deci fix în zona aceea. Așa, mai departe, dacă ne gândim la, nu știu, o casă, da, casă de prin pădurile astea mai întunecoase, așa, case abandonate, clădiri aflate prin păduri, îl avem pe Lalic Ancre Noir. Da, o să vă întrebați acum ce caută un parfum bărbătesc la mine pe raft. Băi, parfumul ăsta, e el listat ca fiind pentru domni, dar nu. Și suntem și noi, gagicile, cărora ne place chestia asta. Da, din păcate mai am destul de puțin în el. Sigur că o să-mi iau încă o sticlă. Mai, ăsta e un parfum destul de liniar, dar care la fel are un vibe așa mai întunecat, mai pământiu, da, un verde pământiu, pădureț cumva, dar se duce și în zona asta. Nu știu, intri într-o casă aflată într-o zonă împădurită, da, foarte umbroasă, te-a prins ploaia, de exemplu, da, poate fi și la modul ăsta interpretat, la Lican Crănoar. Da, un alt parfum potrivit pentru cei care iubesc explorările urbane. Mai departe, l-am adus și pe Ubaya Forbidden Dream în lista parfumurilor potrivite pentru noi, umblătorii prin locuri abandonate și nu numai. Pentru că parfumul ăsta, care e treaba cu el? Capătă și niște accente cumva industriale, așa, te gândești la un utilaj cu un combustibil dulce, afumat, cumva și astringent, da, pe zona aceea este. V-am vorbit despre el în episodul cu Măxuleț, deci nu intru nici aici foarte mult în detalii, doar l-am listat și pe el aici, pentru că, da, datorită anumitor note care îl transformă cumva, da, el merge și pe zona asta a celor pasionați de explorări urbane, da, mai ales dacă tranzitați fabrici, depouri, alei de-astea industriale, utilaje multe, nu știu, chiar macarale, șine de fier, chestii, da, dar pe care există scurgeri de ulei, de chestii, hai mă să zicem, nu știu, lubrifianți pentru utilaje, pentru motoare, da, chestii care ajută acel mecanism să nu se încingă, dar totodată mai avem și combustibilul pe baza căruia funcționează utilajul respectiv, da, și clar, aici, pentru că are, bine, ăsta are și o notă cumva, benzoinul, practic îi dă tenta asta mai înțepătoare, așa, mai chimică, mai industrială, cumva, inclusiv dacă, nu știu, explorați zona asta mai farmaceutică, cumva, merge și în direcția aceea. Așa, despre Wayward Charlie am vorbit, aici îl avem pe Le Bois Noir, de la Fragrance World, din nou,
lemnos afumat, citric, da, deci mie îmi dă foarte mult nota de lemn ars, da, lemn ars abanos din acela de casă veche, gândiți-vă la niște caturi, cum să numesc, mă, alea, praguri de ușă, tocuri, mă, tocuri de la ușă, chestii de-astea, la ușile de interior, la ușile de exterior, da, încadramente din acelea, din lemn de abanos, dar un lemn de abanos care a ars. Nu s-a făcut scrum, dar cumva are ceva jar pe el, da? Deci e un lemn cu jar, așa o combinație, și cineva, nu știu cum, prin ce fel, da, peste toată chestia aia a stropit cu ceva citric, da, și ulterior s-a pus praful, da? Deci imaginați-vă, intrați într-o încăpere unde a fost un foc pus și, da, lemnul acela încă e cald, dacă puneți mâna pe el sau dacă inspirați aerul din acea încăpere, simțiți așa o căldură, da, ușor chimică și acea notă astringentă, da, care vă ia un pic de năsucuri, da, în momentul în care intrați, voi practic intrați să vedeți mobilier vechi, profilurile de pe pereți, ornamente, candelabre, chestii, ce au mai rămas pe acolo, sobe, nu știu, că casele astea părăsite, bineînțeles, dacă n-au fost călcate de diversi indivizi, măi, ăstea ascund tot felul de chestii foarte mișto și, da, într-unele au mai rămas piese de mobilier, lemnăria încă s-a păstrat, chiar în stadiul ăsta, foarte uscat, prăfuit, da, deci nu peste tot a fost atinsă de umezeală sau mai știu eu ce. Da, deci imaginați-vă că intrați într-un astfel de loc și simțiți acel miros, da, deci lemn ars, nu e nici scrum, dar n-a mai rămas nici lemn 100% și, da, s-a scurs ceva citric peste acea lemnărie, iar pe deasupra s-a pus un norișor de praf. Eu așa îl simt, da, un lemnos ars, astringent, da, el, nu știu dacă v-am mai zis eu, seamănă cu boa noara lui Robert Piguet, dar nu știu. Eu îl iau ca parfum de sine stătător, mi-a plăcut foarte mult profilul, deși am avut ceva muncă de lămurire până să îl iau, pentru că l-am tot testat și nu, bă, ceva pur și simplu nu mă chema să vreau să-l iau. Știți la ce mă refer și, da, a durat ceva timp până când dumnealui și-a făcut loc la mine în colecție. Așa, mai departe, dacă tot suntem în sfera asta mai prăfuită, aici eu l-am pe Ud Alfares, de la Lailat Alfares, deci este Ud Alfares, Ud Intensity, o interpretare a profilului lui Ud for Greatness, dar gândiți-vă la un Ud for Greatness mai prăfuit, mai îmbâxit, da, deci nenorocitul ăsta pur și simplu îți dă un pumn în nas și te cam strânge de gât în momentul în care îl pulverizezi, da, până te obișnuiești cu el. E un parfum cu o notă foarte accentuată de praf. Da, piele de căprioară, pe care am mai resimțit-o și în alte interpretări, dar praf, mult praf. Deci asta cred că e cea mai profuită interpretare a profilului olfactiv care seamănă cu Wood for Greatness de la inițio. Da, îl văd și pe el potrivit, tot în zona asta, da, dacă explorați locuri cu multă mobilă veche, prăfuită, nu știu, canapele din piele, dacă mai găsiți pe birou eventual un etui din acela vechi din piele, în care să mai găsești o bucată de piele de căprioară, nu știu, lăsată, rătăcită ea pe acolo, într-un anumit fel. Da, fix parfumul ăsta se potrivește și dumnealui, nu vorbim despre proiecție, persistență. E cu trompetă, atâta pot să vă zic, e un parfum cu trompetă, adică cu bătaie lungă, cu trenă lungă, cu ecou, cu toate cele, da. Cu dâră, măi, hai să o spunem pe aia românească, mai puțin elegant, e un parfum cu dâră. Da, gândiți-vă puțin, praful dintr-o casă din asta veche, da, praful acela se întrepătrunde cu nota de praf din dumnealui, da, și e
Eu așa-l văd potrivit acolo. Știți profilul lui Wood for Greatness? Nu intrăm acum pe note, pe chestii, pe nu știu ce. Goagăliți-l și vedeți despre ce e vorba. Eu am mai vorbit oricum despre ele pentru că, da, am mai făcut așa mici filmări. Acum nu știu dacă l-am inclus și pe el sau am vorbit doar despre seria de la Maison Alhambra, aceea Infini. Dar, păi, că spui Wood for Greatness sau chestii care seamănă cu Wood for Greatness, profilul olfactiv e cam la fel. Bineînțeles, fiind un parfum inspirat, are și el particularitățile lui, pentru că eu, în general, le iau ca parfumuri de sine stătătoare, nu neapărat că seamănă cu ceva anume. Mai departe, că toți suntem pe latura asta care capătă valențe industriale, îl putem avea și pe Zimaia Happy Wood. Mai, cu parfumul ăsta, care e treaba? El era listat că seamănă cu Wood for Happiness. Nu neapărat, e o combinație din mai multe chestii, pentru că se duce cumva și în direcția Spirit of Dubai May Dan. Se duce și în direcția asta de Wood for Happiness, se duce cumva după note, deci vă spun așa, după note. Și în direcția lui Chopard Wood, malac, ceva, malac verd, ceva de genul. Bă, dacă les feclesc când le pronunț, asta e, nu mă pricep la anumite cuvinte, nu îmi săriți în cap că, aolo, dacă cum pronunți? Bă, pronunț cum mă pricep, da? Deci, asta e, nu e o rușine să recunoști că nu știi niște treburi. Da, am o problemă, se pare, cu dumnealui, e cam chișa atomizorul, mă, și nu știu din ce cauză. Da, e ciudat. Sper să nu pierd conținutul doar stând așa în sticlă, pentru că, bă, am văzut că nici nu se mai găsește pe parfumos. Aha, e stoc epuizat. Sper să-l readucă. A fost la un preț chiar o glumă, să zic așa, 61 de lei, frate. Mă, și e extrag de parfum. Și persistă. Da. Ăsta merge cumva plasat în direcția aceea, mai mult așa cu utilaje industriale, laboratoare de chimie, da, cu substanțe, cu chestii. Deci nu mai suntem în zona de case, cu lemnărie, cu mobilă veche, nu. El se duce în direcția aia de laborator, cumva. Și, sincer, îmi place. Îmi place și chestia asta, n-am de ce să mă plâng, să zic, bă, nu e ce trebuie. Nu l-am luat ca să fie cineva care seamănă cu Wood for Happiness. Nu asta a fost ideea mea. Mă bucur că nu seamănă, mă bucur că nu e 1.1. E practic o struțocămilă, dar o struțocămilă foarte, foarte frumoasă, foarte plăcută. Și da, dacă vă place să explorați zona asta mai de cercetare, mai de laborator, pe el l-aș vedea acolo. Pentru alte detalii, pentru note, pentru asta puteți să intrați și pe site-ul celor de la Parfumas și vedeți acolo exact despre ce este vorba. Nu vă mai las neapărat după comenturile de acolo, comenturile de la recenzii. Da, depinde acum ce simțiți voi, că sunt persoane care nu la seamănă sub nicio formă cu Wood for Happiness, dar nu, are niște mici trimiteri și acolo, pentru că e una aceea zi. Când l-am cumpărat pe el, mi-a venit și varianta de la Fragrance World, care, da, se duce mult, mult, mult pe Wood for Happiness. Da, așa e cotată, ca fiind cea mai apropiată de ăla cu nota de pătrunjel. Și chiar discutam zilele astea cu Luminița Avram, parcă, da, cu ea stăteam de vorbă pe Instagram și venise vorba despre Wood for Happiness. Și i-am zis de chestia cu pătrunjelul, leușteanul, așa. Mă, nota aia o resimte mai multă lume. Da, deci nu sunt singura care resimte pătrunjel udat cu sirop de apă cu zahăr. Da, în momentul în care îl miroase mai ales la atomizor, dar în fine lăsăm pe acela că nu se încadrează în linia asta despre care discutăm astăzi. Și da, trecem mai departe, pentru că v-am zis, lăsăm detaliile și ăsta vă spun doar așa cam ce tentă au parfumurile. Asta, dacă vreți să studiați alte date tehnice, din ce sunt inspirate, note, bază, mijloc, vârf, nu știu ce, dar le găsiți pe site-urile de pe unde le-am tot cumpărat. Da, gen Dubai Collection, Parfumas, Parfumat, da, știți și voi că, na, probabil sunteți și voi clienți.
Apropo, pe dacă tot am aici parfumul de pe Dubai Collection, nu uitați de codul meu de reducere, CCP05, care vă aduce o reducere de 5% la plasarea oricărei comenzi pe site-ul celor de la Dubai Collection. Deci da, CCP05 vă aduce acea reducere de 5%, care zic eu că nu e chiar de acolo. Așa, mai departe, da, mergem în zona asta a taberelor. Da, mai ales că, rețineți o chestie, la noi în țară, undeva prin județul Prahova, da, acum specific și anumite locuri pe unde am umblat eu, există o fostă tabără care acum ceva ani ars. Da, și au rămas căbănuțele abandonate. Da, gândiți-vă puțin, zona de tabără, cu focuri de tabără, cu, nu știu, de-asta de încălzit, da, că pot fi tabere care se organizează pe timp de iarnă, pe timp de vară. Vara, vorba aia, focul faci afară, faci focul de tabără. Iarna îl faci în interior, în sobă, în semineu, în ce vrei tu. Și aici l-am pe Emir Campfire, din seria Factory Edition. Da, Emir Paris Corner, da, este colecția Emir, seria Factory și anume ediția Campfire, da? El, da, cumva seamănă ca profilul factiv cu Maison Margiela la By the Fire, replica By the Fireplace. Cu siguranță știți și pe acela. Doar că, da, nu e atât de fumat, fumos, fumicios, nu știu cum să-i zic. Da, pentru că l-am testat și eu când m-am întâlnit cu Miha, cu Coffee and Perfumes. Da, l-am testat la ea acasă și pe replica By the Fireplace și n-am putut să nu remarc și eu acea diferență între acesta, care are o altă deschidere, și replica By the Fireplace, dar cumva ne duce cu gândul la o zonă de asta de tabără, unde s-a făcut focul, sau arde focul în cămin. Acum depinde, da, dacă facem o tabără de Crăciun sau tabără pe timp de vreme rece, focul, da, arde în cămin, arde în interior. Dacă e vară, e frumos. Da, stăm în jurul acelui foc făcut afară sau nu știu, suntem undeva la mare, da, pe plajă, punem lemne să ardă, da, și facem acolo foc de tabără. Știți voi, cu chitări, cu cântece, cu bere, cu țigări, cu de toate, nu mai zic și alte chestii, că mă trezesc după aia cu surprize pe aici, că mi se șterge episodul sau mai știu eu ce. Da. Aici avem un parfum pe bază de piper negru, piper roz, floare de portocal, castană, lemn de gaiac, ienupăr, vanilie, balsam de Peru, cașmeran, da, cumva în zona asta și da, ne duce cumva cu gândul, v-am zis, la căldura unui foc. Dar focul ăsta depinde și în ce perioada anului este făcut. Deci, Emir Campfire, da, un alt parfum potrivit pentru pasionații de explorări urbane, dar cei care merg în zona asta de tabere, stațiuni, căbănuțe, da, deci cumva acolo îl văd, îl văd la sat, băi. Cred că mi se cam duce luminița, da, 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 se duce lumina, se duce luminița de la capătul tunelului. Și da, rămânem, a trebuit să aprind becul, deși nu suport să aprind becul, chestii, îmi place lumina naturală, mă văd nevoită de data asta. Așa, băi, mai departe, acum, na, ne întoarcem de unde am plecat. Mai exact, în zona asta mai de Mad Max, așa, mai steampunk, mai industrial, mai cu diesel, cu motoare, uleiuri, praf. Și vedeți voi ce am eu aici. La o primă vedere, ați putea spune că este un filtru de ulei de motor. Da, deci așa arată, ca un filtru de ulei de motor arată sticla asta și, da, după cum vedeți, a și curs așa un pic de... din parfum, s-a prelins, s-a făcut o pată, așa. Sincer, mie nu prea-mi plac chestiile de genul, dar de data asta se potrivește maxim.
genul ăsta de murdărie pe sticlă și l-avem pe A Walk on Dirt. Da. Deci ăsta e din universul Mad Max, captat într-o sticlă cu parfum. Avem un profil olfactiv cu bergamotă, lămâie, hedionă, seaweed, cred că salvie, ambroxan, cedru, mosc, da, mă rog, sunt și niște note pe aici, nu știu să le pronunț, v-am spus așa în mare, ce-am putut și eu să recunosc. Da, acest A Walk on Dirt se duce foarte mult în sfera aceea cu, am zis, motoare, diesel, utilaje, hale dezafectate, scurgeri de ulei. Da, gândiți-vă la niște utilaje unde au mai rămas uleiuri care s-au prelins, s-au scurs, iar mirosul acela al lor practic a îmbâxit tot perimetrul. Da? Și voi, pur și simplu, și în momentul în care pășiți, vă lasă impresia că mâzga aia este și pe jos. Da, deci A Walk on Dirt, nu degeaba se numește A Walk on Dirt, da, ilustrează perfect, da, mirosul lui, ideea asta de a merge prin mizerie până la urmă, dar la modul așa mai plăcut. Sau, de ce nu, imaginați-vă un biker din ăsta, un renegade, deci un Mad Max pe motocicletă, mai bine zis. E îmbrăcat într-o haină din piele, a mers mult prin soare, prin zone foarte nisipoase, e plin de praf, e plin de ulei, deci geaca aia e îmbibată cu praf și cu ulei și are un miros așa de încins, cumva, da, mergând prin soare și cu uleiul ăla pe tine. Da, cumva A Walk on Dirt se duce și în zona asta. Multă lume asociază și cu Black Afghanu, bă, sincer, nu-i văd vreo asemănare, pentru că Black Afghanu e o chestie, da, tabu. N-am reușit să mă înțeleg cu acel miros, nici nu mă forțez, e timp altă dată, da. Știți cum, e timp pentru toate, deci nu ne stresăm. Așa, bun, deci ăsta e A Walk on Dirt. Este tot de la Barry's Corner, colecția Emir, seria Valar, ediția A Walk on Dirt. Vrea să semene cu Orto Paris și Teroni. Da. Deci cumva, dacă știți parfumurile Orto Paris, dar totuși nu l-ați avut pe Teroni, decât poate, nu știu, mostră de testat sau ceva, A Walk on Dirt ar fi o variantă pentru acel Teroni. Și da, vă place să explorați locuri de genul fabrici, hale, uzine, nu știu, inclusiv de-astea, topitorii, chestii de genul, da, dumnealui e cel mai potrivit, da? Deci A Walk on Dirt, colecția Emir, seria Valar, expresia A Walk on Dirt, da? Care seamănă cu Teroni de la Orto Paris, dar eu nu l-am luat pentru chestia asta, rețineți. Da, deci repet, pentru a nu știu câte oară, eu nu iau parfumurile pentru că seamănă cu altele. Le iau pe ele de sine stătătoare, pentru că, v-am zis eu, purtați-le așa și o să vedeți că e mult mai plăcut. Și nu o să mai fiți dezamăgiți, pentru că poate se întâmplă să aveți așteptări. Și așteptările să nu fie, da, așa cum vă imaginați voi, da, bă, că mă așteptam să fie ceva și de fapt e altceva, nu. Purtați parfumurile așa cum sunt ele de sine stătătoare și scăpați de bătaia asta de cap. Mai departe, rămânem tot pe zona asta industrială, deci explorare urbană, chestii industriale, depouri, șine de cale ferată, trenuri abandonate, chiar locomotive, chestii și le avem pe Hypnotic Oud Queens din colecția Nordsteg de la Paris Corner, unul dintre vârfurile de la Paris Corner și nu o spun eu, o spun acei oameni cu experiență, cu un bagaj vast de cunoștințe în ceea ce privește parfumeria orientală. Hypnotic Oud Queens din colecția Nordsteg de la Paris Corner e un parfum care vrea să semene, mai mult sau mai puțin, cu Spirit of Dubai Meidan de la Nabil.
N-am mirosit acel parfum, dar îl știu pe acesta. Piramida olfactivă listată este cam aceeași. Da, avem și ceva grapefruit, avem și un paciule, avem și un tutun. Da, uitați-vă, v-am zis, la episoadele alea mai scurtuțe pe care le-am tot postat eu și pe Instagram și pe TikTok și pe YouTube, pentru că eu acolo am trecut piramida olfactivă, profilul, chestii de genul ăsta. Acum nu are sens să intru în detalii. V-am zis, nu, de ca să pot să trec prin toate parfumurile astea, nu ne mai uităm la paletă, notă, nuanțe, tonuri, acorduri, chestii. Așa, la fel. Mai, ce e cu parfumul ăsta? El se comportă diferit în funcție de mediul în care îl purtăm. Da, e un parfum care se transformă, se metamorfozează, să zic așa. Dacă la interior avem cumva foarte evidențiată nota aceea de grapefruit, mai ales și tutunul. Mai, odată ce ieșim în exterior, ăsta suferă transformări destul de mari și devine și el o chestie industrială uleioasă, da, care, v-am zis, ne duce cu gândul tot la ideea de utilaje, căi ferate, depouri, trenuri părăsite, locomotive din astea lăsate, dezmembrate, dar de unde se simt anumite mirosuri de motoare, da. Băi, ele sunt electrice, dar nu știu, mai au ele pe acolo niște mecanisme, niște chestii care miros într-un anumit fel. Ei bine, parfumul ăsta cumva acolo vrea să se ducă, da. Deci dacă știți că explorați zone de genul ăsta, puteți să-l luați pe dânsul ca însoțitor. Așa, mai departe, mai departe, nu mai avem așa multe despre dumnealui am vorbit. Da, aici. Pentru că am adus seria seriilor, pentru că nu puteam să nu o aduc. Vorbim despre La Serpiente și The Serpent, același ADN până la urmă, același profil olfactiv, dar totuși cu mici diferențe. Aici avem de-a face cu ceva mai abraziv, mai neșlefuit, aici avem un blending mai fin. Ele au la bază The Voice of the Snake de la Gucci, da? Cumva acolo își găsesc sursa de inspirație. La fel, vă place zona asta cu chestii industriale, chestii de laborator, da? Pentru că are și un miros cumva chimic, mai ales în deschidere, cel puțin așa a remarcat și iubitul meu, că de fiecare dată când port acest parfum, zice, iar miroși a laborator de medicamente și a laboratorului de chimie, ce cu ce naiba te-ai dat, zice, iară cu chestia aia. Zic, da, iară cu chestia aia, pentru că mie îmi place. N-am reușit nici cum să-l fac să-i placă parfumul ăsta. Așa mai zice, când zice, da, parcă e ok, dar nu, încă sunt așa, în faza de tatonare, da, nu pot să zic că se înțelege bine cu în mod desăvârșit cu parfumul ăsta, dar cu răbdare se poate. Așa, știți, piramida olfactivă, pentru că am mai discutat despre aceste parfumuri în episodul dedicat seriei acesteia, unde vi le-am prezentat pe toate. Aici avem varianta de la Emir, mă rog, seria Emir de la Paris Corner, aici avem The Serpent de la Maison Alhambra, unul puțin mai potolit, mai fin lucrat, dar, bineînțeles, cu proiecție, cu tot ce vreți voi. Iar dincoace avem de-a face cu varianta mai abrazivă, mai neșlefuită, dar la fel de interesantă. Ambele, v-am zis, sunt potrivite atât pentru zona asta de urbex, care cuprinde hale industriale, inclusiv tabacărie, da? Dacă ne gândim că are niște acorduri de piele parfumul ăsta, da? Gândiți-vă o tabacărie din aia părăsită, dar unde încă se resimte un miros din ăla mai drăcesc, așa cumva. Știți cum miros pieile de animale, da? Nu știu dacă ați avut ocazia să mergeți pe undeva. Nici eu n-am fost, dar cumva am auzit cam cum miroase. Sau dacă mă gândesc bine, când stăteam în Făgăraș, când am început eu așa să mai explorez pe ascuns anumite zone, era acolo un fost abator și la un moment dat, băi, cred că am nimerit în locul unde erau depozitate așa niște
piei de animale, da, erau maldăr cumva și era un miros destul de ciudat, da, un puțiciune din aia, dar, mă, un puțiciune care practic nu te scotea de acolo, așa, ieși, mă, dă-te dracu, du-te de aici. Cumva te facea să vrei să o cercetezi, da, să vezi ce e cu ea. Da, deci, de asta vă zic, dacă mergeți în direcția asta, deci tot pe abatoare, utilaje, în zona de explorare urbană, puteți opta și pentru oricare dintre ele două, da. Pentru detalii privind profilul olfactiv, urmăriți episodul meu cu seria completă, unde am vorbit despre fiecare în parte. Mă rog, n-am dat nici acolo foarte multe detalii, dar va urma un episod probabil în care le voi compara pe ele două, pentru că, v-am zis, avem cumva același ADN de unde s-a pornit, dar totuși are interpretări ușor diferite. Sincer, mie îmi place și nota aia chimică pe care o are parfumul ăsta. Da, o piele din asta, așa, nu știu, tot îmbibată cu substanțe. Da, deci mie îmi place ideea asta de geacă de piele, nu foarte curată, dar nu vă gândiți geacă de boschetar sau mai știu eu ce. Nu știu, am intrat undeva într-un loc din ăsta, l-am cercetat, m-am băgat pe acolo prin tot felul de chestii și da, m-am murdărit. Și după aceea am ieșit undeva la soare și cu tot praful și uleiul ăla pe mine, da, toate s-au uscat, că na, ieși, nu știu, să iei o gură de aer, ieși să fumezi o țigară. Sau, nu știu, te-a prins paznicul și ieși pe partea de altă și stai la soare până își face omul rondul și să te poți băga la loc. Da, și în tot acest timp, acea geacă de pe tine, da, că te-ai tot băgat prin chestii, toată murdăria aia de pe ea, capătă, nu știu, un miros din ăsta, așa, care se regăsește în parfumul ăsta. Aici, din nou, avem tot din colecția asta, l-avem pe The Trail, care seamănă cu Midnight Stroll, da, deci tot ceva inspirat de Gucci, la fel. O bestiuță în toată regula, bestiuță olfactivă, care, mă rog, ea e cumva o struțocămilă, pentru că înglobează atât zona asta industrială, zona asta animalică cumva, dar și cea din natură. Da? Gândiți-vă la o pădure foarte întunecoasă. Să ne gândim, nu știu, o fabrică, un abator părăsit. Da? Dacă pornim de la profilul ăsta, aflat într-o pădure foarte deasă, foarte, foarte întunecoasă, foarte răcoroasă, da, dar unde totuși mirosurile naturii sunt foarte puternice. Deci fix acolo merge acest The Trail. Urmăriți episodul pe care l-am făcut împreună cu Coco de la Simțuri Ascuțite. Apropo, salutare, salutare și la mulți ani pe anul ăsta. Ție și tuturor celor dragi, ție și mult, mult succes în tot ceea ce faci, voi și mult succes și vouă, restul pasionaților de parfumuri, da. Îi dăm cu la mulți ani, că încă merge, la mine încă e sărbătoare, eu așa consider, dar revenim la parfum, pentru că despre dumnealui este vorba, da. Deci aici combinăm cumva o zonă industrială, dar care se află într-o pădure. Merge dacă mergeți mai pe vreme rece la explorare urbană, pentru că vara s-ar putea, nu știu, să atrageți atenția, că știți și domnii de la pază, în locurile unde există pază, s-ar putea să vă depisteze vara dacă umblă așa. Iarna nu prea umblă nimeni, că nu știu câți preferă să le înghețe ouțele, căutând niște zăpăciți, curioși care fac și ei niște amărâte de poze, nu fac alte chestii, dar mă, vara, cu o chestie de genul ăsta, da, bine că ai căzut, capacule, da, puteți fi descoperiți, sau poate nu, măi, haideți să nu mai gândim că, aoleu, ne prinde neagică de la pază, uneori neagică e băiat de treabă, așa, bine, aici, deci, da, l-am avut pe The Trail, potrivit pentru pasionații de urbex și aici. Da. Pentru că nu facem doar iarna explorări urbane, deși eu prefer iarna, pentru că iarna ține curioșii departe
Și nu-mi creează probleme că, nu știu, am sărit un gard într-o curte, să intru într-un căsoi, iar alături sau vis-a-vis era cineva, nu știu, locatar în curte și m-a văzut că am sărit dincoace și a sunat la garcea și a ieșit dita mai tâmbălău, da. Prefer iarna pentru că iarna curioșii nu stau nici în curte, nu stau nici pe geam, stau în pat la căldurică. Dar uneori mai explorăm locuri abandonate și vara. Iar dacă explorăm vara, atunci, băi, zic să avem un parfum asociat cu chestiile astea pe care le facem vara. Și aici vin din nou în fața voastră cu inegalabilul, stimabilul și onorabilul The Myth, tot de la Maison Alhambra, sau Mitică, mai cum l-am mai numit eu, da, Mitică. Mitică, da, este acel parfum pe care l-ați mai văzut voi în niște episoade ale mele, da, în prezentarea cu seria integrală, în prezentarea cu toată colecția de parfumuri orientale, plus episodul la comun pe care la fel l-am făcut împreună cu Simțuri Ascuțite. Așa, măi, aici avem de-a face cu un La Serpiente sau The Serpent, cu un twist de vară, răcoros, fresh, cumva, da? Deci nu mai avem doar greutatea aia animalică, da? Avem și ceva mai ușor, mai respirabil, să zic așa. La fel, gândiți-vă că vă duceți într-un loc, într-o pădure, dar de data asta avem de-a face cu o pădure în care a plouat abundent, o pădure din aceea cu vegetație multă. Locul pe care vreți voi să-l explorați este acoperit de vegetația asta care a fost mega plouată, să zic așa, și da, fix răcoarea aceea ori găsiți în acest parfum. El cumva s-ar vrea o odă închinată trandafirului, dar băi, unde-i trandafirul aici? Unde-i trandafirul? Că nu-l simt, nu-l văd, nu-l aud, da? În fine, cu trandafir, fără trandafir sau undeva în spate trandafirul, măi, Mitică, să știți că e un băiat foarte mișto și foarte de treabă și prietenos cu, bineînțeles, cine tolerează anumite mirosuri, da, pentru că nici el nu e chiar un parfum pentru toată lumea, dar o să facă din voi niște urbexări foarte complimentați. Toată lumea o să vă întrebe, măi, cu ce te-ai dat? Vii dintr-un loc părăsit, dar miroși foarte mișto. Cu ce te-ai dat? Cu Mitică. Cu ce te-ai dat? Cu Mitică. Da? Deci, parfumurile astea atrag și complimente. Da? Cu toate că noi, ăștia care intrăm prin locurile mai devreme menționate, da, ne prăfuim, ne murdărim, transpirăm, ne murdărim pe lăbuțe, dacă nu purtăm mănuși, sau poate și pe mecluță, un pic, că depinde pe unde te bagi, mă rog, te zgâri, te lovești, se întâmplă să te și tai accidental de multe ori. Bă, da, de mirosim frumos, uneori, da, dacă asociem astfel de parfumuri și cu pasiunea asta numită explorare urbană, pentru că despre asta am vrut să vorbesc astăzi, despre parfumuri, zic eu, potrivite pentru exploratori urbani, pentru nebunii ăștia care se cațără pe chestii la înălțime și aici mă refer pe construcții, cum ar fi coșuri de răcire, coșuri de fum, macarale, ce mai erau dălea, stâlpi nocturnă, dălea zăbreliți, da, deci fix pe zona asta, da, nu mai zic, vagoane părăsite, depouri, căsoaie, beciuri, catacombe și toate cele. De ce nu vă? Și guri de canal și, da, că canalele, practic, sunt niște tuneluri pe sub pământ, da, pe sub orașe sau mai știu eu ce, stații de metrou dezafectate, toate cele, da, deci tot ce înseamnă explorare de genul ăsta, o putem asocia și cu astfel de parfumuri. Băi, vericuțule, iar am vorbit, frate, am vorbit o oră, deci episodul ăsta a durat o oră. Am zis că va dura mai puțin, dar nu, măi, a durat o oră, credeți-mă. A durat o oră, n-am crezut că să vorbesc atât,
Dar fiind vorba și de una și de alta, pasiunile mele, pe care încerc să le mențin atât cât pot, m-am lungit și iar m-am lungit. Acum, na, că am trecut așa, mai ca gâsca în apă la prezentarea dumnealor, sau nu chiar ca gâsca în apă, dar știți cum e, urmăriți episoadele pe care le-am făcut dățile trecute, acolo am mai vorbit, v-am zis, despre ele. Găsiți partea tehnică și pe site-uri, deci nu vă faceți griji că am zis ceva și rămâneți în ceață. Ce să zic mai? În rest, că am ajuns până la urmă și la final, da, fără să vreau, deși poate n-aș fi vrut, am ajuns și la finalul episodului de astăzi, aici așa cu sticluțele mele, astea foarte dragi mie. Și da, l-am luat pe dumnealui mână pentru că mi-e cel mai drag. Te pupă, mama, pe tine. Așa. Da, am ajuns și la final de episod. Măi, nu vă mai zic încă o dată la mulți ani, că parcă văd că mă înjură careva. Mai du-te, bă, cu la mulți ani, tău, că a trecut revelionul. Mai să ne revedem cu bine. Și frumos, și parfumați, și sănătoși, și să explorăm locuri, da? Dacă ne place să explorăm locuri. Ăsta a fost episodul de astăzi, nu știu ce a ieșit, o să-l pun așa cum e, că, repet, eu nu fac tăieri. Iar m-am scălpinat în cap, iar mi-am nu știu ce, mi-am scălpinat căciula, mi-am ciupit coșurile de pe față, dar, nu știu, de râgâina în râgâină, bă, și nu m-am bășit de data asta, dar, da. Gesturile mele, pur naturale, pe care le fac în fiecare filmare unde mi-arăt fața, da, că n-am de ce să stau așa ca la școală, da, nu pot, da? Deci, bă, gata, hai că nu vă mai stresez, dar și de la mine de pe canal, de pe cufărelul ăsta cu multe sticle și sticluțe, vă salut, vă pup, vă îmbrățișez cu tot dragul cu care poate un omuleț să facă chestia asta, vă urez din nou zile faine, început de an nou plin de succesuri fără eșece, spor la noi descoperiri parfumate și da, ne revedem și ne reauzim cu bine dățile viitoare. Pa, pa, ciao, ciao, au viderzen, asta la vista, au revoir și goodbye și ce mai vreți voi.